Îți este bine, Alina, a spus prietena, aruncând o privire către femeia care stătea în fotoliul din apropiere. Nu ai o viață, ci o plăcere continuă. Chiar și această ieșire la salon a plătit-o soțul, nu-i așa? Și tu mai și-ți pui buzele pe acest om sfânt. Dacă soțul meu ar aduce măcar o dată pe an câteva trandafiri ofiliți în celofan, l-aș săruta așa. Alina, o femeie îngrijită de aproximativ 40 de ani, a zâmbit în răspuns la o astfel de mărturisire a prietenei. Desigur, în unele privințe, Zoia avea dreptate. Din perspectiva unui cetățean mediu, Alina nu doar că trăiește, ci se bucură de viață ca un brânză în unt. Are tot ce își dorește. Totul este din belșug. Soțul ei nu este doar un antreprenor oarecare, ci directorul unui aeroport. O funcție foarte responsabilă, care implică frecvente călătorii de serviciu și, în general, absențe îndelungate de acasă. Dar Alina, așa cum se consideră printre prietene, nu este supărată. Cel puțin o dată pe sezon, ea călătorește în străinătate cu soțul ei. Își permite în mod regulat să frecventeze saloane de frumusețe și magazine bune. Fiul ei, singurul, învață la o școală privată, iar apoi va merge direct la o universitate din străinătate. Dacă ținem cont că Alina s-a născut și a crescut într-o familie foarte săracă, printre alte fetițe semiflămânde, o astfel de ascensiune amețitoare nu putea să nu stârnească o ușoară invidie. Alina asocia copilăria și adolescența ei cu sărăcia. În familie erau 3. Puțin, mai puțin, cum spunea bunica. În primii ani, totul mergea bine. Mama lucra și se ocupa de cele 3 fiice, iar tata dispărea la fabrica lui. Alina și cele 2 surori mai mici știau bine cuvântul salariu. Acesta însemna că astăzi la masă va fi ceva gustos, iar în weekend mama și tata le vor duce în parc la distracții. Fetele nu aveau nevoie de haine sau jucării, aveau tot ce le trebuia. Apoi totul s-a prăbușit dintr-o dată. Atunci Alina tocmai începuse clasa 1 și își amintește clar cu câtă milă o privea învățătoarea de la after show-ul. Ea știa deja. Știa că părinții acestei eleve nu o vor lua astăzi acasă. Nu o vor lua niciodată. Se pare că cineva a sunat la școală și a anunțat că mama și tata Alinei au fost implicați într-un accident grav. Autobuzul interurban în care călătoreau după o vizită la bunica mamei a pierdut controlul și a ieșit de pe drum. Atunci au murit 6 oameni, dar Alina a pierdut ceva mai mult decât doar mama și tata. A pierdut întreaga lume, toată familia ei. După tragedie, s-a dovedit că fata și cele 2 surori mai mici se aflau la un pas de un orfelinat. Niciunul dintre numeroșii rude, prieteni și cunoscuți care iubeau să se adune la ei acasă, să asculte cum tata cântă la chitară, iar mama cântă melodii bardice, nu a exprimat disponibilitatea de a lua fetele prietenilor decedați. Toți și-au amintit brusc că în țară se desfășoară o reformă, că banii sunt puțini și că trebuie să-și crească propriile copii. Și-au preferat pur și simplu să uite de Alina și surorile ei. Cu atât mai mult cu cât fetele nu aveau bunuri. Părinții, amândoi veniți din sate, locuiau cu fiicele în căminul fabricii. Așa că pentru potențialii adoptatori nu era nimic de câștigat. Fetele au fost deja duse la un centru de primire, de unde ar fi trebuit să fie trimise fie la un orfelinat, fie la spital, conform deciziei conducerii. Fata s-a împăcat mental cu soarta ei și încerca doar să-și consoleze cele 2 surori mai mici, care, din cauza vârstei, aveau mai mult de suferit decât ea. Totuși, fericirea a săurit Alinei. Bunica, în ciuda vârstei sale înaintate, a reușit să obțină dreptul de a-și crește nepoatele. Ce a trebuit să treacă pentru asta, istoria nu spune, dar nu odată. Fata a auzit ulterior mențiuni despre faptul că toate economiile sale modeste bunica a fost nevoită să le ducă la autorități. Pur și simplu pentru ca inspectorii, care aparent se îngrijesc de copii, să închidă ochii la anul ei de naștere. În satul bunicii, după o viață urbană plină și liniștită, nu a fost ușor. Deoarece bătrâna era deja destul de în vârstă și nu mai avea gospodărie, trăiau foarte modest. În acele vremuri, oamenii din sat se hrăneau doar din grădini și livezii, deoarece o mare țară s-a prăbușit, îngropând milioane de vieți sub ruinele sale. Nu era muncă în sat, iar chiar și cu toată dorința, bunica nu ar fi putut să se angajeze. Atunci Alina a aflat ce înseamnă foamea și frigul. Dar nici măcar pentru o clipă nu a avut îndoieri că totul se întâmplă corect. Până la moartea bunicii, Alina a fost recunoscătoare acesteia pentru că le-a scos pe ea și surorile ei din ghearele reci ale sistemului. A fost puțin mai ușor doar în adolescență, când un fermier local, care a cumpărat cândva terenurile bogate ale unei cooperative agricole, a oferit tuturor adolescenților din sat un loc de muncă. Unii lucrau pe câmpuri, altora le plăcea mai mult să lucreze în păsărie sau în grajd, iar Alina a ales o altă ocupație.
A decis că va lucra în așa numita birou. Acolo căutau o femeie de serviciu. Desigur, copiii din sat râdeau de ea, deoarece munca pe câmpurile era familiară, iar a trage o cârpă pe podea era considerat foarte lipsit de prestigiu. Dar Alina avea motivele ei. Voia să fie aproape de computerele mari, care zumzăiau ca niște cutii. Voia să se simtă parte din lumea urbană, acea lume din care fusese smulsă atât de brusc. La 16 ani, fata era foarte harnică. Și acest lucru nu putea să rămână neobservat. Nu doar că menținea biroul fermierului într-o curățenie impecabilă. În curând, Alina a devenit și ajutoarea tuturor angajaților, așa zis pe bază de voluntariat. Reușea peste tot, ajuta pe toată lumea, își amintea și nu uita să zâmbească. Alina își exprima disponibilitatea de a sta în locul paznicului în cabina brigăzii de tractoare sau de a prinde saci pentru ambalarea recoltei în locul mătușii Mașa. Cu alte cuvinte, ea era prezentă peste tot, iar acest lucru nu a rămas fără rezultat. A fost deosebit de apreciată de tânăra contabilă. Alina găsea fără greș documentele necesare, iar având o memorie bună și fiind prezentă la multe conversații telefonice, putea să sugereze lucruri pe care angajatele mai plinuțe le uitau. Ești un mic talent, îi spunea contabilul șef. Ești foarte inițiativă și dacă reușești să folosești acest lucru în avantajul tău, vei atinge înălțimi semnificative. Dar Alina nu se gândea și nu visa la înălțimi semnificative. Voia doar ca acest loc de femeie de serviciu în biroul principal al fermei să fie întotdeauna al ei. Fetele au început să primească des haine noi. În acea vreme, cooperativele care produceau îmbrăcăminte bună și de calitate apăruseră, iar angajatele mai în vârstă din contabilitate își aminteau de ea. Ce surpriză a fost pentru Alina și surorile ei mai mici, când, în ziua absolvirii școlii, fermierul, invitat la ceremonia de înmânare a diplomelor, a spus: "Am cunoștințe în district. Dacă tu, Alina, nu te opui, te vom trimite să studiezi la un colegiu pentru contabilitate. Îți promit un loc de muncă. Trebuie să dăm o șansă talentelor, așa cred." Pentru Alina, acesta a fost o adevărată oportunitate. Până atunci, bunica era deja foarte bolnavă și în câteva luni s-a stins. Noua atmosferă și noile impresii au ajutat fata să facă față durerii. După absolvirea colegiului, Alina s-a întors, desigur, în sat la acel loc în contabilitate pe care îl promisese fermierul. În următorii câțiva ani, în viața Alinei nu s-a întâmplat niciun eveniment semnificativ. Se ferea de băieții din sat, pentru că nu se aștepta la nimic bun de la alcoolici și leneși. Puțini dintre băieți păreau promițători ca viitori soți, iar cei care păreau nu erau interesați de ea. Fata a decis că acum sarcina ei este să muncească, iar cu viața personală se va ocupa mai târziu. "Nu ai dreptate," o sfătuiau prietenele și surorile. "Sarcina unei femei este, în primul rând, să-și întemeieze o familie, să nască copii și să trăiască în plăcere ca păstrătoarea căminului. De ce câștigi bani dacă nu ai pe cine să-i cheltuiești? Uite-te în jur. Chiar și fetele mai tinere decât tine sunt deja măritate și cresc copii. Ce aștepți? Un prinț pe un cal alb? Nu există așa ceva. Toți s-au risipit." Ambele surori mai mici ale Alinei s-au măritat una după alta. Și ambele, în decurs de câțiva ani, au făcut-o pe mătușa Alina fericită cu nepoți. Deoarece, până atunci, fata ocupa deja funcția de contabil șef și asta la 26 de ani, de la ea se aștepta, în primul rând, ajutor material. "Nu ai pe cine să cheltuiești," îi spuneau surorile. "Nu ai nici copil, nici pisică. Vezi, viața femeii este scurtă. Încă un an, doi și niciun bărbat normal nu se va uita la tine. Și dacă te va lua cineva, atunci cu siguranță va fi un văduv cu mulți copii. Așa că gândește-te, Alina. Băieții se uită la tine, iar tu îi ignori." Dar Alina credea ferm că mai bine să nu răspundă avansurilor lui Anatolie, care schimba fetele mai des decât cizmele, sau lui Volodia, care părea că avea o sticlă lipită de mână. Mai bine să continue să muncească liniștită și să trăiască pentru ea. Și nu-i păsa de bârfele din sat. Odată, fermierul a bucurat-o pe Alina cu vestea că merge cu el în oraș. Acolo se organiza un forum al producătorilor de produse agricole, iar, în opinia lui, contabilul șef trebuia să fie cu el. Fata a reacționat destul de calm, dar în adâncul sufletului s-a bucurat. Îi era foarte dor de orașul natal. După forum, a avut timp liber, iar în timp ce fermierul, după cum spunea el, își făcea contacte cu potențialii parteneri, Alina a ieșit la o plimbare prin oraș. Locurile cunoscute au atins-o profund. Chiar i-au dat lacrimi în ochi când a ajuns în acel parc unde odată se plimbau cu părinții și erau fericiți. "Domnișoară, nu puteți spune cât e ceasul?" S-a auzit lângă urechea ei.
Oh, v-ați speriat? Îmi pare rău. Bărbatul care stătea lângă ea zâmbea atât de molipsitor, încât Alina nu a putut să nu zâmbească înapoi. Era înalt, zvelt și, cel mai important, pe mâna lui stângă Alina a observat un ceas. Cred că nu aveți probleme să știți ora, a dat din cap, arătând spre încheietura bărbatului. Așa este, nu s-a ascuns el. Dar am o problemă cu faptul că nu mă cunosc cu cea mai frumoasă fată din lume. Propun să corectăm această nedreptate. Poate mergem la o cafenea din apropiere? Soarele arde. Nu este prea confortabil să vorbim în soare. Alina a fost de acord să meargă cu bărbatul la cafenea. El nu părea un maniac sau o persoană ciudată. Doar un bărbat plăcut, politicos, bine îmbrăcat, iar ea, o fată al cărei inimă a tremurat la vederea unui potențial pretendent. Bărbatul s-a prezentat ca fiind Serghei și a spus că are 36 de ani. Din toate părea că Serghei avea bani. Comanda făcea liniștit, fără să se uite la prețurile din meniu. Vorbea cu un zâmbet, cu încredere. Se comporta de asemenea splendid. Când Alina se uita la noul ei cunoscut, în minte îi venea un singur cuvânt, aristocrat. Astfel de bărbați aristocrați, desigur, nu existau în satul lor. Și de aceea, când bărbatul a propus să-și schimbe numerele de telefon pentru a continua cunoașterea, Alina s-a înroșit. Nu am telefon, a răspuns sincer fata. Telefoanele mobile abia începeau să devină comune pentru cetățenii obișnuiți, iar ea nu avusese timp să-și cumpere un astfel de dispozitiv. Nu este nimic mai simplu, a zâmbit noul cunoscut. Domnișoară, vă spun sincer, îmi place foarte mult. Pot să vă ofer ca dar să intrați într-un magazin și să vă alegeți un telefon? Atunci vom fi mereu în contact. Alina nu se aștepta să primească astfel de oferte generoase și a început imediat să refuze, dar Serghei știa să fie insistent. Din fericire, peste drum de cafenea era un salon unde se vindeau telefoane mobile. După o jumătate de oră, Alina a devenit proprietara primului telefon din viața ei. Întoarcerea în sat împreună cu fermierul era puțin rușinoasă, dar în același timp plăcută. În geantă se afla o cutie cu un telefon nou, iar fata tot întindea mâna să o atingă, să simtă această minunăție străină. În satul lor, ea a devenit prima care a avut un astfel de aparat. Totuși, cu timpul s-a dovedit că telefonul mobil nu îi asigura legătura cu Serghei. Vocea bărbatului abia se auzea prin zgomot, dar fata era fericită și de asta. Faci cum vrei, dar o astfel de frumusețe nu își are locul în sat, îi spunea Serghei în timpul vizitelor sale. De ce te temi, Alinuța? Strângeți lucrurile și mută-te la mine. Știi că ai potențial. Alina nu știa exact unde și cu ce se ocupă noul ei cunoscut. Dar toți vecinii și rudele erau încântați de Serghei. Bărbatul venea cu o mașină luxoasă. Ieșea din ea cu un buchet imens de trandafiri roșii. Nimeni din satul lor nu făcuse astfel de cadouri. Alina a primit haine noi și încălțăminte de calitate. Cu alte cuvinte, oamenii din sat, care au trecut prin anii grei ai anilor 90 acum se ridicau cu greu, considerau cu toții că dacă Alina refuză, va fi o proastă. Și, desigur, Alina nu a putut refuza. Cu atât mai mult cu cât Serghei, după câteva încercări nereușite de a o convinge, i-a făcut o propunere oficială de căsătorie. A legat înmânarea inelului de ziua de naștere a fetei, iar în fața tuturor, ea a spus da. Pur și simplu ca în povestea cenușăreasa. Aproximativ așa au încurajat-o surorile ei când Alina și-a exprimat îndoielile. Chiar nu te gândi dacă să te căsătorești cu Serghei sau nu. El te va întreține. Vei trăi pe picior mare și nu te vei mai întoarce niciodată în această sărăcie. Alina, desigur, înțelegea că surorile ei se gândeau mai mult la cum vor trăi ele, nu la cum va trăi ea. Serghei înțelegea că rudele înseamnă foarte mult pentru Alina și investea constant sume considerabile în ele. La acea vreme, el ocupa funcția de vicepreședinte al directorului aeroportului, iar veniturile sale erau corespunzătoare. Datorită lui Serghei, surorile Alinei și copiii lor au văzut pentru prima dată marea, au început să se îmbrace normal și să se hrănească corespunzător. Cu alte cuvinte, Serghei a făcut pur și simplu ceea ce soții acestor surori ar fi trebuit să facă, dar nu au făcut. Dar de ce eu pentru tine? Se întreba sincer fata. Înțelegea perfect că, având datele ei exterioare, poate spera la un băiat drăguț din oraș, dar nu la un bărbat cu o astfel de avere și o astfel de poziție în societate, cum era Serghei. În plus, el era mult mai în vârstă decât logodnica sa, a văzut multe pe parcursul vieții și îi se părea un adevărat prinț, care nu se știe de ce o curtează. Pentru că ești necoruptă, răspundea Serghei zâmbind. Fetele moderne, Alina, sunt educate complet diferit.
Am încercat să mă întâlnesc cu multe dintre ele. Ele îmi cer aproape liste cu lucruri pe care trebuie să le cumpăr imediat. În tot timpul în care ne întâlnim, nu mi-ai cerut nicio blană, nimic din bijuterii. Pur și simplu trăiești și te bucuri de viața alături de mine. Și eu vreau la fel. În plus, ești inteligentă și este plăcut să vorbești cu tine. Serghei a organizat o nuntă splendidă. Asemenea nunți nu mai văzuseră în satul lor. Înregistrarea tinerilor căsătoriți a avut loc la oficiul stării civile central din orașul lor, iar a doua zi s-au întors în satul natal al Alinei. Serghei a cheltuit bani pe stânga și pe dreapta, iar această nuntă a fost amintită mult timp după aceea. Pentru Alina a început o nouă viață, complet necunoscută, ca soția lui Serghei. Deoarece nu aveau experiență de a locui împreună înainte de căsătorie, toate abilitățile necesare Alina a trebuit să le dobândească, așa cum se spune, pe parcurs. Bărbatul nu ascundea că a căutat special o fată mult mai tânără decât el, pentru a nu se certa cu el și pentru a-i recunoaște dreptul de a comanda. Consider că sexul slab trebuie să se supună bărbaților, discuta calm Serghei. Pentru asta îmi pot întreține jumătatea. Și vom avea o celulă de bază completă a societății, fără toate aceste tendințe feministe moderne. La insistența soțului, Alina a stat acasă. Serghei considera că soția sa nu trebuie să lucreze și că acest lucru l-ar face de rușine ca și provider. Dar, pentru a fi corect, trebuie spus că fata nu avea nevoie de nimic și putea chiar să ajute rudele și cunoscuții care și-au amintit brusc ce persoană bună era. Serghei, fără un cuvânt, dădea bani pentru surorile și nepoții Alinei, ajuta soții rudelor sale, făcea ceva bun pentru satul natal al soției. Totuși, el își permitea și mai mult. Serghei era adesea plecat, deoarece călătorea în diverse călătorii de serviciu, dar urmărea cu atenție ca Alina să rămână acasă sau să meargă la rude. Alți bărbați din jurul soției sale erau un tabu, un nu-nu. Fidelitatea este cel mai important lucru în familie, spunea Serghei cu un ton didactic, și vreau să o păstrez. La vremea potrivită s-a născut Oleg, singurul lor fiu. Nașterea moștenitorului a fost primită de Serghei cu mult entuziasm și o vreme s-a ocupat de bebeluș. Apoi și-a amintit că are încă multă muncă de făcut și a angajat 2 bone pentru a o ajuta pe soție. Alina putea să se bucure de o maternitate confortabilă fără nopți nedormite și fără a număra bănuții după cumpărarea lucrurilor necesare. Era fericită? Din perspectiva oricărui cetățean, da, foarte fericită. Avea bani, sănătate, o familie. Serghei, oricum ar fi fost el, încerca să fie pe aceeași lungime de undă cu soția sa. Ei bine, și ce dacă uneori o apăsa cu experiența sa de viață și o învăța? Ai câștigat un bilet norocos la loterie, auzea Alina din toate părțile. Prețuiește un astfel de soț și fii mândră de el. Trebuie să fiu mândră de mine însă răspundea de obicei fata, pentru că eu am reușit să atrag un astfel de soț în viața mea. Treptat, toți s-au obișnuit cu faptul că Alina sponsorizează pe toți doritorii, atât rudele, cât și numeroasele prietene și cunoscuțe pe care și le-a făcut din cauza numărului de soții ale bărbaților înstăriți. Serghei susținea aceste cunoștințe în toate felurile, pentru că considera că soția lui ar trebui să comunice cu cei de același rang, iar de rudenia de la țară se poate scăpa cu ajutoare periodice. Zoia era singura cu care Alina putea discuta deschis. Deoarece situația materială a prietenei nu era deloc strălucită, Alina le organiza periodic amândurora o mică sărbătoare a sufletului și trupului, cum ar fi vizita la un spa. Iată că și astăzi prietenele se bucurau de proceduri. Și al meu, îți dai seama, ieri aproape că a primit cu sucitorul în cap. A râs Zoia, avea un eveniment corporativ acolo, vezi bine. S-a întâmplat fără jumătăți. Dar mi-au spus că el a invitat o vrăjitoare la dans. Desigur, acolo era o femeie mai lată decât mine și cu 2 ani mai în vârstă, dar ce contează? În general, i-am spus că dacă mai merge la un astfel de eveniment, să nu se mai întoarcă acasă, pentru că îl voi arunca pe scări. Alina a dat din cap cu compasiune. Ea, în ciuda programului încărcat al soțului, nu avea motive să se îndoiască de fidelitatea lui. Așa cum spunea el despre sine, la vârsta lui, deja a avut escapade și, prin urmare, în orice caz, se va grăbi doar spre tânăra sa soție. Ar trebui, de altfel, să ai grijă și de soțul tău, a spus Zoia, pentru că toți sunt câini, deși unii ascund asta. Nu toți, a răspuns Alina cu demnitate. Unii pur și simplu nu au nevoie. Fata s-a gândit că Serghei nu mai este atât de tânăr și, în cazul lor, vârsta este o garanție a fidelității. Ei, cum vrei. Din tonul Zoiei a devenit clar că ea rămâne la părerea ei, dar nu se îndură să se contrazică cu prietena. Noi vom zbura pe Tenerife în câteva săptămâni, a continuat Alina conversația.
Acolo Serghei va avea ocazia să se dovedească ca bărbat. Pentru că aici lucrează atât de mult și se gândește la documente importante, încât uneori putem schimba doar câteva cuvinte în câteva zile. Iubita, mâine plec la capitală. Avem acolo ceva de genul unui forum al primarilor. Cu un zâmbet mulțumit, Serghei stătea la masă și savura pilaful pregătit de Alina. Cum gătești tu de bine, soare? Nici într-un restaurant nu mi-au servit o asemenea perfecțiune. Bine, când te întorci? A întrebat Alina, obișnuită. Pentru ea, astfel de vizite și absențe ale soțului deveniseră o rutină de mult. Cred că în 4 zile, dar nu pot spune cu siguranță, a dat din cap Serghei. În orice caz, mă voi gândi doar la tine. Alina a primit cu bunăvoință avansurile soțului. Familia devenise pentru tânăra femeie un loc sigur de autorealizare. Ce păcat că nu poți merge la competiții cu Oleg, a suspinat sincer Alina. Te așteaptă foarte mult, știi. Fiul a luat totul de la mine. Și eu, în copilărie, am visat să fac box, dar, din păcate, sănătatea m-a trădat. Serghei terminase deja cina și se concentrase pe niște documente în laptop. Bine, soare, nu mă deranja, te rog, să mă ocup de afaceri, ca să nu se întâmple mai târziu că nu sunt pregătit pentru vizită. Ei bine, nu mă deranja, nu mă deranja. Alina a încărcat mașina de spălat vase, l-a sărutat pe soț pe capul chel și s-a dus în sufragerie, în timp ce Serghei se ocupa serios de birou. Aceasta era singura cameră din apartamentul lor mare cu 2 niveluri în care Alina aproape că nu intra niciodată. Cumva, fără să se spună, a ieșit că aceasta este teritoriul capului familiei și nu este locul ei acolo. Serghei, așa cum se aștepta, a plecat în delegație, iar Alina a rămas acasă cu fiul. Uneori era chiar dor de acele zile agitate, când trebuia să se trezească dimineața și să se grăbească la muncă, indiferent de vremea de afară și de starea de sănătate. Iar acum era doar plăcere. Verifică cum s-a pregătit Oleg pentru școală și apasă butoanele pe Marketplace. Mama, nu ai văzut medalia mea? A întrebat Oleg cu neliniște la telefon, aproape de sfârșitul zilei de școală. Antrenorul cere foarte mult să ne fotografiem pe fundalul premiilor și diplomelor noastre înainte de competiții. Poate că poți face asta după competiții? A întrebat Alina cu bâlândețe. Pentru că nu știu unde ai pus medalia. Se pare că tata a luat-o pentru aceleași scopuri, să se fotografieze și să arate colegilor să-i ce fiu are. Am nevoie de ea acum, a spus Oleg de cealaltă parte a firului. Toți băieții o vor primi, dar eu, ce, sunt special? Alina a suspinat. Așa este întotdeauna. Bine, în cele din urmă, acum este complet liberă, așa că de ce să nu caut medalia? Cel mai înțelept ar fi fost să-l sun pe soț și să-l întreb unde a pus-o, dar tânăra femeie s-a obișnuit cu faptul că nu trebuie să-l deranjeze pe Serghei. Se va descurca singură cu căutările. Cel mai probabil, medalia se află în biroul lui Serghei. Alina a deschis ușa biroului soțului și, dintr-un motiv oarecare, a ascultat, tremurând pe prag și neavând curajul să intre. Ce prostie și-a imaginat! Ca și cum ar intra într-o cameră secretă a lui Sinistru. Ce ar putea descoperi în biroul soțului, despre care nu știa? Alina, în timpul vizitelor sale rare aici, a văzut că Serghei păstrează în principal tot felul de mizerii. Broșuri publicitare ale creației sale, aeroporturi din diferite ani, niște estimări și calcule în dosare, contracte și licitații de mult depășite, o bază normativă deosebit de valoroasă pentru el. Dacă ar fi fost după voința ei, Alina ar fi adus totul aici într-o ordine perfectă, dar biroul nu era teritoriul ei, asta e tot. Medalia din lemn, realizată la comandă, se afla într-adevăr aici. Aruncată neglijent pe un scaun din piele, ea o atrăgea pe Alina cu latura sa netedă și lustruită. Zâmbind, femeia a scos-o cu grijă de sub mormanul de mizerii aruncate deasupra și era deja gata să iasă din domeniul soțului, când tot mormanul s-a prăbușit pe podea cu un zgomot ușor. Înjurându-se în sine, Alina s-a așezat în genunchi și a început să adune lucrurile căzute, având intenția de a le arunca cât mai repede pe scaun în starea lor inițială și de a duce această nenorocită medalie lui Oleg din buzunarul pantalonilor unui costum de designer scump, pe care, își amintește, l-au cumpărat recent pentru soț, au căzut niște hârtii. Alina a dat din cap cu nemulțumire. Serghei se comportă cu cumpărăturile de parcă ar costa 3 copeici. Alina era deja gata să bage hârtiile care căzuseră din buzunarele soțului ei înapoi și să plece. Dar, dintr-o dată, curiozitatea aceea, care, cum se știe, a distrus pisica, a făcut-o pe femeie să se uite mai atent la ceea ce acum împodobea covorul scump din biroul soțului ei. Erau chitanțe, o grămadă întreagă de chitanțe,
și anume de un tip care nu putea fi al lui Serghei. Bărbatul evita diverse puncte comerciale ca de foc și, de obicei, prefera să plătească toate cumpărăturile soției prin metode fără numerar. Aici, Alina a observat câteva chitanțe pentru achiziționarea lenjeriei. Judecând după numele magazinului, acesta era un butic de lenjerie feminină, cosmetice și parfumuri. Și mai era o chitanță dintr-un magazin de accesorii. Alina cunoștea bine acest punct comercial, pentru că și ea făcea adesea cumpărături acolo. În prima clipă, tânăra femeie s-a gândit că soțul a decis să se schimbe în bine și acum va începe să-i facă cadouri surpriză, nu doar să-i spună alege ce vrei. Dar, privind datele, Alina a realizat că chitanțele nu erau proaspete și că ar fi primit de mult aceste cadouri, dacă ar fi fost destinate ei. În plus, această chitanță, pe care era clar că a fost achiziționat un costum de baie pentru femei, nu putea fi deloc printre lucrurile lui Serghei, deoarece el avea un simț al esteticii îngrozitor și nu știa să-i aleagă haine. Ar fi putut să-i cumpere orice, dar un costum de baie nu ar fi cumpărat. Desigur, Alina auzise sute de povești despre cum un bărbat care a reușit să ocupe o poziție demnă în societate, mai devreme sau mai târziu începe să se uite în stânga și, așa cum se spune, să se distreze. Unii din plictiseală, iar alții din înțelegerea că au totul și nu au de ce să se teamă în această viață. Dar ea nu și-ar fi putut imagina niciodată că acest lucru ar putea fi interesant pentru Serghei. Înclinându-se, Alina s-a așezat pe podea și a început să răsfoiască buzunarele celorlalte haine ale soțului. La prima vedere, nu mai era niciun alt compromis, dar pe biroul de lucru, sub un morman înalt de dosare din plastic, Alina a găsit și fotografii din cabine automate, care sunt adesea instalate în mari centre comerciale. În aceste fotografii, Serghei zâmbea la cameră împreună cu o fată, care, judecând după aspect, ar fi putut fi fiica lui. Ei bine, iată o descoperire. Telefonul suna în camera alăturată, dar Alina nu putea să se adune, să iasă de acolo și să se împace cu inevitabilul. Tot acest timp, Serghei o ducea de nas. Tot acest timp, ea a trăit, a fost într-o ignoranță fericită și nu a înțeles că este folosită doar ca o mască, așa zis, un model demonstrativ al unei vieți de familie fericite. O soție frumoasă și un fiu deștept, care sunt ai unui director de succes. Găsind puterea să-i răspundă lui Oleg, Alina i-a spus că va aduce medalia acum. Desigur, ar fi putut să cheme un taxi, dar tânăra femeie a preferat să se urce la volan singură. Voia să simtă libertatea, voia să înțeleagă că nu este o jucărie în mâinile altora. În toți anii căsniciei, Alina s-a obișnuit să respecte cu strictețe câteva reguli, așa cum îi cerea Serghei. Una dintre ele era să nu-l deranjeze niciodată pe soț la muncă, indiferent de ce s-ar întâmpla. Astăzi, Alina a decis să încalce conștient această regulă. Dar nu l-a sunat pe soț, ci la biroul lui. Te rog, cheamă-l pe Serghei Anatolievici, nu pot să mă conectez cu el. Încercând să-și facă vocea veselă, a cerut Alina. Este foarte urgent. Tânăra femeie se aștepta, desigur, să-i se răspundă că Serghei este în delegație în capitală. Speranța, cum se știe, moare ultima. Dar în răspuns a auzit cu totul altceva. Alina Grigorevna, dar Serghei Anatolievici este în concediu. A scris o săptămână fără plată. A spus că trebuie să rezolve niște probleme personale. Totul este în regulă cu tine? Și ce ar fi trebuit să răspundă Alina? Că ea însă și-a consolat de 100 de ori femeile care s-au aflat în această situație, iar acum o astfel de consolare ar putea să-i fie necesară ei însăși? Alina nu a încheiat conversația cu secretara și pur și simplu a închis telefonul. Toată imaginea ei despre lume se prăbușea în acele momente. După ce a stat câteva momente în mașină și a realizat că situația nu se va schimba, Alina a pornit motorul și s-a îndreptat spre Zoia. Aceasta era singura persoană care ar fi putut să o sfătuiască să se pună de partea ei și să o ajute să se regăsească. În orice caz, această goliciune din suflet trebuia să fie eliminată într-un fel. Și de ce nu în timpul unei conversații intime cu cea mai bună prietenă? Ei bine, ce să spun? A spus Zoia, imediat ce Alina a terminat de povestit toate evenimentele zilei de astăzi. Se pare că acest câine a profitat de faptul că te încredeai în el și, în tăcere, își organiza aventuri pe partea cealaltă? Înțelegi bine, Zoia, a suspinat Alina. Și cât timp a făcut asta? Ei bine, înțelegi despre ce vorbesc? A întrebat Zoia cu voce joasă pe prietena ei tristă de lângă ea. Așa cum înțelegi, nu mi-a scris o mărturisire. A zâmbit sarcastic Alina cu o parte a gurii. Dar, judecând după faptul că a avut foarte multe delegații, pot presupune că deja are niște coarne. Și ce planifici să faci acum? A întrebat prietena cu aceeași prudență,
care înțelegea că Alina este pe marginea unei crize nervoase. Poate că nu tăia cu sabia, nu? Totuși, Serghei te întreține, iar Oleg se bucură de viață. Și tu la fel. S-a uitat Alina la ea cu o furie neascunsă în ochi. Adică, îmi sugerez să-l întâmpin cu un zâmbet drăguț și să mă interesez dacă noua parteneră a fost suficient de experimentată? Sau dacă nu i-a plăcut ceva și vrea să se plângă? Și toate acestea, de fapt, doar pentru a-l menține pe el? În schimb, tu ai tot ce ai nevoie. Și fiul tău, de asemenea. Zoia a privit expresiv bucătăria ei șifonată, la care nu era nimic de admirat. Și când soțul meu își bea din nou salariul, atunci este atât de rău încât nu vrei să trăiești. Așa că gândește-te ce este mai bine. Ai cel puțin un acoperiș deasupra capului și multe alte bonusuri sub acest acoperiș. Și cum rămâne cu respectul de sine, Zoia? A tras nervos din umeri Alina. Pur și simplu nu pot să-l privesc în ochi și să înțeleg că îmi minte cu nerușinare. În loc să fim o familie, era prea greu de spus, iar lacrimile au început să-i curgă pe obraze. Zoia a suspinat expresiv, a îmbrățișat-o pe prietenă pe umeri și au stat așa în tăcere o vreme. Bine, ce să mai spun? Înțeleg că ești pe cale de a lua o decizie rapidă, a spus cu tristețe Zoia, care și-a dat seama că, de acum înainte, multe dintre lucrurile la care s-a obișnuit și pe care le-a primit din mâinile prietenei se vor încheia. Atunci trebuie să-i spui și... Alina a așteptat întoarcerea lui Serghei din delegația în care, chipurile, a plecat, ca pe o mană cerească. Fiul a avut o prestație foarte bună la competiții și, ca recompensă pentru aceasta, a primit o săptămână de ședere într-o tabără sportivă. Tânăra femeie era complet mulțumită de aceasta. Serghei a pășit în casă, aranjat, sportiv și vesel. Desigur, așa ar trebui să arate un tată respectabil de familie care a petrecut câteva zile cu amanta. Cum a fost? A întrebat Alina cu o voce rece. Din primele cuvinte, Serghei a simțit că ceva nu este în regulă. S-a uitat atent la soție, a scanat holul și a observat brusc că într-un colț neobservat stă valiza ei. Ne pregătim să plecăm undeva atât de devreme? A răspuns bărbatul cu o întrebare. Mai avem timp până la Tenerife. Poate că avem, poate că nu. Alina s-a strâns cu curaj și a spus pe un singur răsuflat. Serghei, știu totul. Știu că nu ai fost în nicio delegație. Știu că te-ai distrat. Te-ai distrat cu o altă femeie. Alina se aștepta la orice, dar nu la o astfel de reacție. Și ce acum, că știi totul? A întrebat bărbatul calm și a început să se dezbrace. Se pare că este logic. Nu-i așa? Bărbații de vârsta mea nu au nevoie de indicații despre cum să se comporte. Câștig destul pentru a avea anumite slăbiciuni. Dar noi am convenit că asta nu se va întâmpla. A sărit Alina. M-ai mințit. M-ai mințit pe mine și pe Oleg, ai acționat pe la spatele meu. Știai foarte bine că nu voi aproba asta. Draga mea! Serghei s-a întors spre ea, iar degetul său arătător s-a împins în pieptul soției. Toți acești ani te-am hrănit, te-am îngrijit, te-am distrat, te-am îmbrăcat, te-am încălțat și, în general, trăiești complet pe cheltuiala mea. Pentru că mi-ai interzis să lucrez, nu s-a putut abține Alina. Nu contează de ce. Dacă ai fi vrut, ai fi găsit un loc de muncă, a replicat Serghei. În general, ascultă-mă, te rog. Când vin acasă, vreau să văd o soție bună și bâlândă, nu o drăcușă care îmi scoate mințile. Dacă ai crezut că voi cădea în genunchi și voi începe să-mi cer iertare pentru comportamentul meu, te-ai înșelat foarte mult. În loc să te plângi aici, mai bine să-mi umpli cada. Cada? S-a înfuriat Alina. Ah, vrei să-ți umplu cada? Așteaptă, am să spun tuturor cum te comporți. Toată lumea va afla cu cine au de-a face. Sau crezi că vei scăpa nepedepsit? Fie că Serghei a perceput asta ca pe o insultă personală, fie că avea o stare de spirit proastă, dar a început să urle ca un porc rănit și a făcut ceea ce Alina nu se aștepta deloc. Cu o mână a ridicat valiza soției, iar cu cealaltă a apucat-o pe Alina de mână, a dus-o până la ușă și, cu o mișcare ușoară, întorcând cheia, a aruncat-o în hol. Valiza a zburat după ea și a scăpat ca prin minune de a cădea pe capul femeii. Îmi mai ameninți? A răcnit Serghei. În loc să-mi fii recunoscătoare pentru că eu întrețin toată gașca ta, tu ai decis să-mi pui bețe în roate? Slăbiciune și curaj. Nu pot să spun altfel. O femeie normală, chiar dacă ar fi înțeles totul, ar fi închis ochii și ar fi făcut că totul este bine. Iar o femeie minunată ar fi primit ca dar o brățară drăguță sau un pandantiv pentru zâmbete și mângâieri. Dar tu ai ales o altă cale. Pleacă de aici, ca ochii mei să nu te mai vadă. Proastă,
Nu pot să spun altceva. Alina nu se aștepta deloc ca discuția să decurgă în acest fel. De fapt, ea nu știa ce vrea. Probabil, subconștient, tânăra aștepta ca Serghei să-i aducă dovezi convingătoare că totul este doar o fantezie. Dar el, se pare, s-a săturat să se prefacă și nici măcar nu voia să se apere. O vreme, Alina a stat întinsă pe podeaua rece și nu putea găsi puterea să se ridice. Casa lor era pe măsura lui Serghei, de elită, și de aceea nu se îndoia că vecinii deja o observau prin camerele lor, întinsă pe podea lângă valiză. Lacrimile fierbinți și amare îi umpleau ochii. Probabil, pentru prima dată de când aflase despre infidelitatea lui Serghei. După un timp, Alina s-a ridicat cu grijă, a luat valiza pe care soțul o lăsase neglijent, cu rotița ruptă, și și-a scuturat hainele pline de praf, îndreptându-se spre lift. Tânăra femeie își dădea seama că astfel s-a încheiat o lungă perioadă de căsnicie fericită. Datorită faptului că avea un card de cheltuieli pe numele ei, Alina nu a avut dificultăți să-și închirieze un apartament separat. O cameră nu foarte luxoasă, dar pentru ea era acum mai valoroasă decât cele mai scumpe palate, pentru că aici putea rămâne singură și plânge în voie. Sunând la tabără, Alina a convenit că Oleg va rămâne încă o săptămână. Se presupunea că are treburi urgente. Trecând câteva zile, toți locuitorii unui sat mic au fost foarte surprinși când, după 2 zile, o mașină frumoasă s-a oprit în fața unei case vechi. Alina, parcă nu ne-ai spus că tu și Serghei veniți. Sora mijlocie a ieșit din casă, ținând cu o mână o burtă mare și rotundă. Altfel, ți-aș fi comandat ce trebuie să aduci pentru viitorul copil. Ca să nu cheltuiesc bani pe livrare și să nu alerg cu căruciorul la poștă. De ce are nevoie o soră, care are un copil de doar 2 ani și jumătate, de încă un copil, deja al 4-lea, Alina nu înțelegea niciodată. Dar nu se considera îndrept să se amestece în viața surorii și a soțului ei. A văzut că aceștia se așteaptă la o mătușă bună, ca la o zână, care le va asigura copiilor tot ce au nevoie, dar obișnuită a dat din mână. Dacă există o astfel de oportunitate, de ce nu? Eu nu vin în vizită, Ecaterina. Alina a zâmbit cât mai vesel posibil. M-am întors. Sau nu ești fericită să mă vezi? Nebună, a suspinat sora mijlocie după o jumătate de oră, când a ascultat povestea Alinei. Să lași tot ce ai avut și să vii aici, în această mizerie? Te-ai gândit vreodată la mine? Și ce să mă gândesc la tine? A întrebat Alina, puțin iritată. Parcă ești om mare, nu-i așa? Copiii au nevoie de atât de multe. S-a apucat de cap Caterina. Și tu, în loc să susții sângele tău, ai decis. Ai decis în sfârșit să trăiești pentru tine, a întrerupt-o Alina. Voia să mai spună ceva, dar în acel moment ușa s-a deschis, iar sora cea mică a intrat în casă. Câți ani, câte ierni, Oxana! A salutat-o Alina. Lasă-mă să ghicesc, acum o să-mi spui că a trăi cu un soț infidel este normal, atâta timp cât doar banii sunt în buzunare, nu-i așa? Atunci nu te obosi. Ecaterina a făcut deja asta. Principalul este că ai un bărbat, a proclamat patetic sora cea mică. Și fără bărbat, cui îi pasă de tine? Surorile s-au privit și au început să o critique pe Alina, care, fără să se gândească, a decis să fugă de soț. Du-te urgent înapoi, aruncă-te la picioarele lui Serghei și roagă-le să te primească. Își dădeau sfaturi pe rând. Serghei tău este un bărbat bun și pentru fiul vostru ar trebui să accepte. Trăiți cu el mai departe, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, și totul va fi bine. Încheiați deja, nu trebuie să clătinați barca în care v-ați așezat bine. Alina se uita la surori cu un dispreț greu de ascuns. Amândouă ați uitat deja toată bunătatea pe care v-am făcut-o eu și copiilor voștri și vă gândiți doar la faptul că în această casă eu dețin o treime și am dreptul să locuiesc aici. Tânăra femeie nu a mai vrut să asculte ce îi spuneau surorile. A înțeles că aici nu este primită ca o persoană apropiată, ci exclusiv ca un donator și o vacă de mulți. Una dintre surori, Alina, nu a aflat niciodată cine anume a făcut asta. A sunat la Serghei cu rugămintea de a-și lua înapoi soția încăpățânată, dar nu a fost așa simplu. Așa cum i-au spus Oxana și Ecaterina, Serghei era de acord să-și reîntregească căsnicia cu Alina doar cu condiția ca soția să se ceară iertare și să se comporte corespunzător. Alina a râs foarte tare și sincer. Viața s-a așezat treptat și a mers pe calea ei. Oleg nu era încântat că a fost nevoit să schimbe urgent o școală privată cu o instituție de învățământ din sat și să renunțe la antrenamentele sale, în care avea mari succese. Totuși, Alina i-a propus să continue să locuiască cu tatăl său și să se vadă cu mama sa în weekenduri, dar băiatul a refuzat cu încredere. Mamă, care e diferența unde învăț? A spus Oleg cu rațiune. Principalul este că suntem o familie și suntem împreună. O vreme,
Alina s-a simțit jenată de surori, locuind în cuibul natal. Desigur, sora cea mică Oxana s-a mutat de mult la soțul ei, iar sora mijlocie Ecaterina s-a așezat confortabil în toată casa. Chiar a ocupat anexa pe care Alina o plătise cândva, complet pentru camerele copiilor ei. Exact această anexă a revendicat-o tânăra femeie sub amenințarea că va vinde casa și îi va da lui Ecaterina partea ei de bani. Nu ai inimă în piept, a aruncat cu răutate sora mijlocie. Vezi, ai zburat sus, va fi greu să cazi. Câteva săptămâni de leneveală, iată tot ce și-a permis Alina. Sufletul ei activ cerea să facă ceva, pentru că fără asta se ofilea și se simțea foarte rău. Deci tânăra femeie nu arăta celor din jur sentimentele ei adevărate, trădarea o roade din interior. Fermierul care o ajutase să se ridice pe picioare a murit acum 2 ani, iar acum afacerea era condusă de fiul său. Și, de fapt, nu o conducea foarte bine, așa că multe dintre cele construite de tatăl său deja se risipiseră. Vreau să cumpăr afacerea dumneavoastră, a propus Anna, intrând în biroul cunoscut. La ce sumă evaluați ferma? Întreaga sat a murmurat de știri. Fiul fermierului era bucuros să scape de această afacere neprofitabilă și acum se mută în oraș cu banii pe care i-a primit pentru proprietatea sa. Alina, dintr-o dată, fără niciun motiv, a decis să devină fermier. Cu siguranță nu vei reuși, spuneau surorile cu încredere. Dacă ți-au mai rămas niște bani după viața frumoasă, mai bine i-ai investi în altceva. În ce? De exemplu. A ridicat o sprânceană Alina. În copiii tăi, pentru care vrei să le asiguri o educație superioară fără niciun cost. Sau în soțul tău, care a început din nou să bea și, îți dau cuvântul meu de onoare, își va pierde locul de muncă dacă luni nu se va prezenta la tractor? Viața în orașul mare te-a stricat, a spus sora. Dar Alina știa că ea vede esența. Femeia a convocat o adunare generală a angajaților fermei și a decis. De acum înainte, începem să ne mișcăm înainte. Tuturor celor care nu vor să fie cu noi și cărora această muncă le este greu, le voi da cu plăcere cărțile de muncă și să se descurce cum vor. Cei care rămân cu mine, le garantez un venit stabil. Stabilitatea era mai importantă decât orice în sat, deoarece locuitorii își aminteau zilele când totul se prăbușea. Așa că s-a întâmplat că Alina a fost apreciată. La început, desigur, se mirau cum poate o femeie să conducă o fermă. Dar după câteva luni, când a avut loc semănatul și pe câmpuri au început să răsară primele plante, au apreciat. Au semănat sub conducerea Alinei aproape la fel de mult cât semănau sub vechiul fermier. Și mult mai mult decât era capabil să organizeze fiul său mai puțin inteligent. Cu timpul, Alina a extins și mai mult dimensiunile. În plus, pentru a se ocupa și a nu ceda descurajării, tânăra femeie a decis să reformeze viața comunității din satul natal. După ce a reflectat bine, a închiriat pentru 50 de ani o clădire veche a clubului, a restaurat-o și a deschis acolo un centru pentru copii, gratuit pentru copiii tuturor angajaților fermei. Trebuie să spun că, deja după câteva săptămâni, bărbații posomorâți au început să se îndrept spre birou pentru a se angaja, împinși de strigătele și privirile grele ale soțiilor lor. Toți voiau ca profesorii pe care Alina îi aducea din oraș să lucreze și cu copiii lor. Văzând că inițiativa ei are succes, Alina a convenit cu autoritățile locale și, din banii ei, a renovat complet vechea clădire a punctului medical. În sat erau mulți bătrâni care trăiau fără asistență medicală adecvată, deoarece ultimul medic a plecat acum 5 ani, iar pe locul său nu s-a găsit nimeni. Datorită inovațiilor plătite de Alina, au reușit să găsească imediat 2 medici, un medic bun și o asistentă, o absolventă recentă a școlii. Așa că acum, cu ajutorul și pe cheltuiala Alinei, au fost rezolvate 2 probleme principale ale unui sat mic, medicina și educația. Decizând că nu mai vrea să-și constrângă surorile și că este neplăcut să trăiască în casă ca o musahiră, Alina și-a construit o casă pentru ea și fiul ei la marginea satului. A fost o clădire solidă cu un singur etaj, dotată cu toate facilitățile moderne. Desigur, nu a reușit să evite bârfele. Zvonurile ajungeau la tânăra femeie sub formă de fragmente de conversații. Așa. Surorile ei o criticau. Nu a vrut să investească bani în cuibul de familie. A construit pentru ea, din cărămidă albă, totul așa cum trebuie, iar lor le-a arătat un deget. O persoană rea. În răspuns, Alina doar zâmbea. A înțeles deja la ce se poate aștepta de la rude. Acolo nu o vor susține nici pe ea, nici pe Oleg, dacă se va întâmpla ceva. Și banii, după cum se știe, au tendința de a se termina, chiar dacă au venit de la un soț bogat. Așa că mai bine să-i păstreze pentru ea și fiul ei. La fel, surorile s-au întors de la ea, la fel de multe prietene, cunoștințe și cunoscuți,
cei care îi spuneau că nu pot trăi fără Alina. Multe soții ale colegilor lui Serghei au condamnat-o pe Alina, pentru că și ele trăiau în aceeași situație și închideau ochii la toate escapadele partenerilor lor, atâta timp cât era cald și bine. Alina a fost numită proastă, lipsită de viziune, considerând că și-a stricat viața propriului fiu și că acum o așteaptă o soartă amară, deloc invidiată. Singura care a susținut-o pe Alina a fost, cum nu se poate mai ciudat, Zoia, deși femeia trebuia să lupte cronic cu un soț alcoolic, găsea forțele sufletești pentru a-i oferi Alinei sprijin și, când îi era deosebit de greu, o ajuta să plângă. Și tânăra femeie aprecia această susținere, deși nu putea întotdeauna să-și exprime sentimentele în cuvinte. Nu-i nimic, Alina, la 45 de ani, femeia este iarăși ca o fructe de pădure, îi plăcea să spună Zoia. Se va întoarce și pe strada ta va veni un camion cu bărbați simpatici și îți vei aranja viața personală. Am 43 de ani, răspundea de obicei Alina la aceste previziuni cu o față posomorâtă. Și dacă mai aștept încă 2 ani? De ce ar trebui să aștept? Am, Zoia, un fiu, trebuie să mă ocup de Oleg, așa că nici măcar Zoia nu îndrăznea să recunoască cu voce tare că nu vrea să rămână singură. Dar în sat, alegerea bărbaților era foarte limitată. Și, deoarece era o celebritate locală, toți îi urmăreau mișcările cu mare atenție. A avea o aventură pe ascuns cu soțul cuiva era aproape imposibil. Uite, când Oleg va crește, îi vei lăsa lui afacerea ta și te vei întoarce în oraș, visa Zoia cu voce tare. Acolo îți vei găsi un bărbat simpatic și totul se va aranja. Dar eu și așa mă descurc bine, a întrerupt Alina astfel de conversații. Mi-am păstrat respectul de sine, înțelegi? Nu se știe cât ar mai fi durat această dualitate dacă afacerile fermei nu ar fi dus-o pe Alina în capitală. Această călătorie nu era planificată, s-a întâmplat pe ultima 100 de metri, așa că femeia nu a avut timp să se pregătească bine. La forumul la care a trebuit să stea timp de 4 ore, s-a simțit ca și cum nu ar fi fost acolo. Probabil, pentru prima dată în toată cariera ei. Scuzați-mă, aș putea discuta cu dumneavoastră despre tema evenimentului? Ca și cum din senin, un bărbat înalt și slab, de aproximativ aceeași vârstă cu ea, a apărut lângă ea. Permiteți-mi să mă prezint. Sunt jurnalist la una dintre publicațiile de profil cheie. Ne interesează cum ajung în afaceri agricole astfel de... El a privit figura subțire a Alinei cu admirație. Astfel de doamne minunate. Mulțumesc pentru cuvintele frumoase, dar nu am nimic de spus. A încercat Alina să refuze acest interviu neașteptat. Așa s-a întâmplat. Se pare că este soarta mea. Soarta este specialitatea mea. Bărbatul deja o lua de braț și o conducea într-un colț al sălii de conferințe, unde erau pregătite mese pentru un bufet. O întâmplare care duce la un rezultat. Întotdeauna îi fascinează pe cititori, iar ei încep să caute coincidențe cu eroii din viața lor. Așa că, dintr-o dată, Alina s-a trezit pe coperta uneia dintre publicațiile de afaceri. În timpul conversației, s-a deschis neașteptat față de jurnalistul care s-a prezentat ca Arcadie, iar discuția a fost cu adevărat interesantă. Pur și simplu admir răbdarea dumneavoastră, spunea bărbatul, amestecând cafeaua ușor răcită în ceașcă. Nu oricine poate să-și ia destinul în propriile mâini și să ajute și pe ceilalți. Când ajuți pe ceilalți, îți devine puțin mai ușor pe suflet, a răspuns Alina, suspinând. A spus asta fără să se gândească, parcă a ieșit din gura ei. Iar Arcadie, între timp, continua să o privească atent pe interlocutoarea sa. La sfârșitul discuției, el a propus: am putea să ne întâlnim din nou. M-a interesat tot ce faceți. Aș putea veni, bineînțeles, la invitația dumneavoastră, în acel sat unde ați răsturnat viața obișnuită și să fac un interviu acolo. La început, Alina a vrut să refuze, dar apoi a realizat că aceasta este o publicitate minunată pentru tot ce face. De mult timp avea o idee pe care nu a putut să o pună în aplicare din lipsă de fonduri. În satul lor, ar putea deschide un hotel pentru turism ecologic, iar dacă investitorii cu buzunare pline ar veni în localitate, atunci s-ar putea dezvolta pe deplin. Astfel, Arcadie a primit acordul ei și oferta de a veni oricând. Bărbatul a început să vină des. Odată singur, apoi cu un fotograf. Alina le-a arătat împrejurimile, au mers mult, bărbații au filmat, au înregistrat, au fotografiat și au realizat scurte clipuri. În curând, Alina a câștigat o mare popularitate ca fondatoarea unei așa numite imperii agricole. Totuși, unii locuitori, printre care se numărau și surorile ei, continuau să o considere pe Alina proastă și lipsită de viziune. Mai bine și-ar fi găsit un bărbat normal, decât să se ocupe de vaci, se plângea Ecaterina, care între timp se despărțise de soțul ei și creștea singură 4 copii. Nepoții ei aproape că sufereau de foame,
iar ei nu aveau nicio grijă. Alina, însă, dintr-o dată, a simțit din nou gustul vieții. Nu pentru comunicarea de afaceri, nici pentru nimic angajant cu Arcadie, ci pentru acel sentiment, parcă de mult și profund uitat, de fior al inimii și fluturi în stomac. Nu știa cine este pentru noul ei cunoscut, dar spera foarte mult că în curând situația se va clarifica. Arcadie nu depășea limitele permise. Chiar și complimentele pe care le făcea Alinei păreau a fi foarte bine măsurate. Foarte atent și calm își construia comunicarea cu ea. Era greu de înțeles dacă bărbatul pur și simplu se teme să se apropie mai mult decât la o distanță de afaceri, sau dacă o interesează exclusiv ca un caz unic de femeie de afaceri care nu s-a temut să-și dezvolte imperiul sub forma unui holding agricol. Așezarea tuturor punctelor pe I a ajutat-o pe Alina să facă o întâmplare. Ea nu știa că toate reportajele și articolele care apăreau cu participarea ei erau urmărite cu atenție de Serghei. În toți anii care au trecut de când el a dat-o afară din apartament, foștii soci nu au avut niciodată contact. Oleg mergea periodic la tatăl său, dar Alina refuza categoric să asculte ultimele noutăți din viața lui. Așa că atunci când Serghei a sunat-o, s-a mirat foarte mult. Ce? Ai uitat complet de vechii prieteni? A început bărbatul fără preambul. Deci ce prieteni? Ar trebui să fiu mai aproape de tine decât toți ceilalți prieteni la un loc, nu-i așa? Și ce vrei, de fapt, de la mine? A întrebat femeia în răspuns. Dacă ai nevoie de Oleg, sună-l. Am nevoie de tine, a răspuns Serghei direct. E destul, ai alergat. Acum întoarce-te. Sper că toată această situație te-a învățat multe. Și eu, dacă sunt sincer, am reexaminat multe. Totuși, cu timpul, se schimbă multe. Știi și tu asta. Alina a fost greu de surprins cu ceva, dar acum nu s-a putut stăpâni. Sprâncenele tinerei femei au sărit în sus. Ce vrei? A întrebat ea, nedumerită. Vreau să fiu cu tine, dacă cumva ai probleme cu auzul, a explicat Serghei cu disponibilitate. Am văzut că nu ai bărbat, totul este pe umerii tăi. Hai să fim din nou împreună, te voi ajuta. În loc de răspuns, Alina a închis apelul și a pus telefonul deoparte. Tânăra femeie a deschis fereastra, s-a apropiat de ea și a încercat să-și revină cu respirații adânci. Aerul rece pătrundea pe fața înfierbântată, iar Alina a înțeles brusc că plânge. Nu, deloc nu dorea să se întoarcă la viața anterioară, dar acea voce, acele intonații, acel timbru. Am fost prea mult timp singură, a spus tânăra femeie, vorbind mai mult cu sine. Prea mult timp și prea rău. O tuse ușoară din spatele ei a sunat atât de brusc, încât Alina a sărit de pe scaun de surprindere. Îmi pare rău, te rog. Arcadie părea foarte jenat. Am bătut, dar probabil că nu m-ai auzit. Am intrat fără să vreau. Nici o problemă. Alina a făcut un gest cu mâna și s-a așezat în fotoliu, și abia acum a realizat că avea ochii plini de lacrimi. Continuând să zâmbească oaspetelui său, Alina își ștergea cu dosul palmei lacrimile de pe obraz. Da, nu ai ce spune. O primire minunată pentru jurnaliști. Îmi pare rău. Te rog, pot să te ajut cu ceva? Bărbatul, după cum se vedea, se străduia din răsputeri să fie galant, dar în ochii lui era atât de multă rugăciune și milă, încât Alina nu a putut să se îndepărteze. În loc să schimbe subiectul, ea a spus, nu te gândi la asta, doar știi, uneori așa mă apucă. Spune-mi totul, a propus Arcadie. Această frază o auzise de la bărbați de sute de ori, și întotdeauna după ea apărea un dictafon în mâinile lui, dar acum el stătea pur și simplu în fotoliu, în fața ei, și continua să o privească în ochi. Nu pentru înregistrare? A întrebat Alina, dintr-un motiv oarecare. Nici vorbă, a asigurat-o cu căldură Arcadie. Discuția a fost interesantă, se poate spune chiar semnificativă. La început, Alina și-a descris întreaga viață mult mai profund decât o făcuse până atunci, iar apoi Arcadie a împărtășit și el rănile sale sufletești. A trecut și el prin ceva similar, dar, în plus, soția lui, după o infidelitate, a luat copiii cu ea. A plecat în altă țară, iar comunicarea s-a încheiat, a concluzionat trist Arcadie. Iată, mă salvez prin muncă. E bine că există. Foarte bine că există muncă, a dat din cap Alina, înțelegătoare. De fapt, m-am apucat de această fermă pentru a mă distrage. A devenit pentru mine o mașină a timpului și o salvare, 2 în 1. Apoi tinerii au ieșit la o plimbare prin împrejurimi. Nu pentru a face reportaje și a filma ceva, ci pur și simplu pentru a-și ușura sufletul și a vorbi cât mai mult. Când Alina a realizat că discuția lor s-a prelungit, era deja întuneric în jur.
Poate că nu vei merge astăzi în oraș? A întrebat ea încet. Nu vreau să te văd pe drumuri întunecate. Voi rămâne, a răspuns bărbatul, dintr-un motiv oarecare, atât de încet. Propun să trecem la tu, dacă nu te deranjează. Alina și-a dat acordul și l-a invitat pe Arcadie să rămână la ea. Datorită unei serii de reportaje, un hotel pentru turismul ecologic începuse deja să se construiască în satul lor, dar până la finalizarea construcției mai era mult. Așa că a trebuit să-l primească pe oaspete la ea. Comunicarea cu Arcadie a absorbit-o complet pe Alina. Erau foarte dezvăzuți împreună, iar cu timpul oamenii au înțeles că între femeia de afaceri și jurnaliști există legături mai mult decât de afaceri. Alina era fericită, iar, judecând după tot, alesul ei simțea aceleași sentimente, cele mai calde și delicate. Acum, îndrăgostiții nu mai trebuiau să se ascundă și erau împreună mereu și pretutindeni. Singurele persoane care nu erau deloc mulțumite de situație erau, ciudat, Oxana și Ecaterina. Tocmai ele considerau că Alina a făcut o greșeală când a decis să se schimbe de la bogatul Serghei la un oarecare jurnalist, așa cum îl numeau pe Arcadie. Totuși, tânăra femeie nu era deloc îngrijorată de ceea ce credeau surorile ei. Trăia o viață plină și împlinită, și nici nu se gândea că cei mai apropiați oameni ar putea să-i dea o lovitură pe la spate în momentul în care se aștepta mai puțin. Decizia de a se odihni doar cu Arcadie a venit oarecum spontan, dar au decis că merită o odihnă adevărată. Dar pe cine să-l las pe Oleg? S-a gândit Alina. Poate pe Zoia, dar ea are acum problemele ei. Să vină cu noi. Se părea că Arcadie avea un răspuns pentru orice. Ai un băiat minunat și ne va fi interesant cu el. Dar Oleg a refuzat să meargă la stațiune. Băiatul știa că vara, el și mama lui vor merge neapărat undeva, și nu odată. Acum avea competiții de fotbal în zonă și alte evenimente culturale, la care Oleg visa să aibă în sfârșit curajul să invite la dans fata care îi plăcea de mult. Mamă, voi rămâne, și totul va fi bine cu mine, a declarat adolescentul cu seriozitate. În răspuns, Alina doar i-a rătăcit buclele blonde de pe capul fiului său și a spus: totuși, nu poți rămâne singur. Va trebui să găsim pe cineva care să te supravegheze temporar. O astfel de persoană s-a găsit. Ecaterina s-a oferit voluntar să aibă grijă de nepot. Unde sunt 4, acolo sunt și 5. A dat din cap și a arătat prin tot comportamentul ei că așteaptă ca Oleg să vină la ea acasă. Până la plecare mai erau câteva zile, când Alina a observat ceva neobișnuit. Uitându-se pe fereastră din biroul ei, l-a văzut pe Serghei ieșind dintr-un jeep luxos. Inima tinerei femei a sărit în gât. În primul rând, Arcadie, protectorul ei și umărul puternic, nu era lângă ea. În al doilea rând, Alina înțelegea că Serghei nu a venit în sat fără un motiv. Avea nevoie de ceva. Serghei a intrat fără să bată, ca și cum ar fi trebuit să fie așteptat întotdeauna. Nu am înțeles. Ce? Te pregăteai să fugi cu iubitul tău la capătul lumii, iar pe fiul meu l-ai lăsat ca pe o cârpă inutilă? A început să-i reproșeze Alinei, ca și cum ea ar fi fost o fetiță naivă. Îți voi face plângere și te voi lipsi de drepturile părintești într-o clipă. Uite ce rapidă ești! Ai găsit pantaloni noi, dar pe băiat l-ai lăsat deoparte? În primul rând, Oleg este deja mare și nu a vrut să vină cu noi. Alina înțelegea că nu trebuie să se justifice, dar cuvintele ieșeau cumva singure din gura ei. În al doilea rând, sunt o persoană adultă și nu trebuie să mă justific ție. Am găsit un loc unde cineva va avea grijă de băiat în timpul absenței noastre. Înainte de a termina fraza, Alina a realizat de unde a aflat Serghei despre viitoarea călătorie. Ei bine, desigur, Ecaterina. Acum e clar de unde bate vântul. Nu o interesa deloc soarta nepotului. Vroia doar să-l obțină pe Oleg în grija ei și, probabil, să schimbe această informație valoroasă cu bunăvoința bogatului ei ginere. Da, a subestimat-o pe sora ei. Indirect, Serghei i-a confirmat bănuielile. Te pregăteai să-l lași pe fiul meu la o mamă cu mulți copii, care nu are destule minți să aibă grijă de proprii copii? A întrebat bărbatul, strângându-și ochii. O mamă bună, nu am ce spune. Săracul meu copil. I-ai spălat creierul lui Oleg și cu siguranță l-ai speriat, ca să nu vrea să vină cu tine, pentru că niciun adolescent normal nu ar refuza. Am informații foarte precise. Tu și amantul tău l-ați terorizat. Am un copil normal și el a luat această decizie singur, a murmurat Alina, punând accent pe cuvântul al meu. Și, în general, cu ce ocazie? Ce este această vizită? Ieși de aici, te rog, înainte să chem securitatea. Dacă vrei să vorbești despre ceva cu fiul meu, atunci aranjează o întâlnire cu Oleg, nu o face prin mine.
Dacă vrei să vorbești cu Ecaterina, atunci du-te la ea, știi adresa. De ce mi-ar păsa de Ecaterina ta? S-a înfuriat brusc Serghei. Această vacă uzată doar se face că nu-i pasă de mine, dar de fapt e gata să se bage în pat. Cum nu înțelegi, Alina? Eu am venit la tine. Am venit să ne împăcăm. Ca fiul nostru să trăiască din nou într-o familie completă, ca înainte. Și ca să nu mai avem certuri. Înțelegi? Nu vreau să mă împac cu tine, a murmurat din nou Alina, înțelegând unde vrea să ajungă Serghei. Ce a fost? A fost, Serghei. Ei bine, dă-mi, te rog, o șansă să-mi repar greșelile. În ochii bărbatului a apărut o rugăciune. Îmi dau seama că am greșit. Am călcat în picioare încrederea ta, dar așa nu mai poate continua. Uite, ce cuvinte corecte ai găsit dintr-o dată. Alina a tresărit și a simțit un fior pe spate. Ai realizat că ai greșit? Sau poate, Serghei, ai îmbătrânit și ai înțeles că pentru fetele tinere sunt atrăgătoare banii tăi, nu tu? Permite-mi să-ți amintesc că în curând vei împlini 60 de ani. Nu este cea mai bună vârstă pentru a te juca cu fetele tinere, nu? Și ai vrut căldură și afecțiune. Și ce-ți pasă ție de ceea ce am vrut eu? Serghei s-a revoltat din nou și a devenit acel Serghei pe care îl cunoștea. Nu ai dreptul să mă ascunzi fiul și nu ai dreptul să-l lași pe mâini străine. Da, eu consider că sora ta este o străină. Așadar, știi ce? Știu foarte bine cu cine te vezi pe la spate și îți dau 2 zile să termin totul. Îmi pare rău, nu am înțeles ce ai vrut să spui, a ridicat sprâncenele fata. Cer să-l lași pe jurnalistul tău sub orice pretext și să-ți refaci familia. Pumnul de oțel al bărbatului s-a izbit de capacul mesei lustruite. Altfel, nu mă asum răspunderea pentru mine. Voi face în așa fel încât toată cariera acestui neputincios să se ducă de râpă, iar ferma ta să ardă și ea cumva. Poate că ar fi mai înțelept să ai grijă de tine? A întrebat Alina, ca și cum ar fi fost o întrebare casuală, încrucișându-și brațele pe piept. Știi, am auzit de la o pasăre că nici tu nu te descurci prea bine. În special, cheltuielile mari ale întreprinderii comunale Aeroport au atras atenția autorităților superioare. Licitațiile vor fi verificate, contractele revizuite. Poate că ar trebui să ai grijă de tine? Nu, Alina nu avea deloc o înclinație spre bârfe, dar în cercurile de afaceri în care se învârtea Arcadie, astfel de știri apăreau mai întâi și erau considerate fierbinți, adică foarte căutate. Iar jurnalistul, desigur, discuta asta cu iubita lui. Așa că Alina era la curent cu tot. Serghei a devenit roșu ca o sfeclă, iar pe fruntea lui a apărut sudoarea. Alina se uita la acest bărbat complet străin acum și nu înțelegea cum a putut să-l iubească cândva. Era pur și simplu un tip meschin și mizerabil, care, dintr-o întâmplare fericită, se ocupa de sume mari de bani, dar nu a reușit să obțină niciun beneficiu din asta. Spre deosebire de Arcadie. Acest om era complet cinstit cu ea, politicos, plăcut în conversație. Desigur, nu avea atâta avere, dar tot ce avea, era bucuros să-i ofere. Se pare că în privirea Alinei s-a schimbat ceva, pentru că Serghei, tremurând, a întrebat brusc. Și la ce te gândești? Înțeleg corect că vrei să te întorci și în curând te vei muta la mine? Nu, înțelegi greșit, a râs Alina. Și atunci, urechea tinerei femei a prins un sunet atât de familiar și dorit. Era sunetul roților unei mașini pe drumul de pietriș. La acea oră, la ea putea veni doar o singură persoană. Arcadie, înalt, subțire și bine făcut, a apărut în ușa biroului ei câteva minute mai târziu. Deși a apărut nu era un cuvânt tocmai corect, pentru că în ușa s-a strecurat mai întâi un imens buchet de trandafiri, din spatele căruia s-a auzit vocea bărbatului ei iubit. Cum se simte fetița mea? Mi-a fost foarte dor de tine. Evaluând rapid situația, Arcadie a pus buchetul deoparte, s-a apropiat de Alina și a înconjurat-o cu corpul său de furia lui Serghei. Înțeleg că nu mai aveți nimic de discutat? A întrebat el calm, ignorând cum se uită Serghei la el cu ură. Eu, de obicei, nu discut cu sărăntoci care câștigă 3 parale pe zi, a scuipat cu dispreț bărbatul. Voi discuta cu Alina. Probabil că nu vei discuta. Arcadie a fost exagerat de politicos. Văd că femeia mea iubită nu vrea să discute cu tine, iar asta înseamnă că o astfel de discuție nu poate avea loc. Apucând-o pe Alina de talie, Arcadie a scos-o afară și a așezat-o în mașină. Apoi s-a scuzat și, înainte ca tânăra femeie să apuce să obiecteze, s-a întors și a alergat înapoi, acolo unde Serghei rămăsese complet singur în birou. Știam că te vei întoarce. Serghei își recăpătase controlul și se simțea încrezător.
Ei bine, hai să negociem? Înțeleg de ce ai venit. Când ea nu este lângă tine, poți să te înțelegi liniștit, ca niște bărbați normali. Cât îți trebuie ca să dispari din viața ei și să nu mai apari? Pot să-ți ofer destul de mult, așa că nu te sfi să-mi spui prețul. Păstrează-ți banii pentru a plăti avocații. Îți vor fi necesari. Cu demnitate, a răspuns Arcadie. În virtutea meseriei mele, am auzit despre ce te așteaptă. Deci, puștiule, nu ai venit să te împaci cu mine, ci să-ți afirmi dreptul? Serghei s-a înfuriat din nou și s-a îndreptat spre ușa lui Arcadie. Ei bine, atunci să te gândești la tine. De la tine nu va rămâne nimic umed. Vor fi procese sau nu, nu este treaba ta. Acum trebuie să pleci de aici și să uiți drumul spre acest loc. Serghei s-a aruncat asupra lui Arcadie, sperând să-l doboare cu o singură mișcare, dar nu a fost așa. Jurnalistul a evitat, a prins mâna lui Serghei și l-a apăsat de perete. Te folosești de faptul că eu sunt mai în vârstă, a răcnit Serghei. Ai ieșit din formă de mult, dacă ai fost vreodată în formă, a confirmat Arcadie. Și acum tu vei ieși de aici și nu te vei mai întoarce niciodată, ai înțeles? Dacă se va întâmpla să continui să te învârți în jurul Alinei, nu îți va fi deloc bine. Voi folosi toate legăturile mele de afaceri, dar voi face în așa fel încât să nu te elibereze nici măcar cu garanție. Voință sau nu, Arcadie a atins acea coardă sensibilă. Serghei era obișnuit să conducă întreprinderea comunală aeroport ca pe moșia lui, iar investigațiile începute de autorități nu-i plăceau deloc. De fapt, în secret, el nu trea gânduri că Alina se va întoarce, o va forța să vândă ferma, iar cu acești bani se va răscumpăra de toate controalele. Dacă nu ar fi fost acest tânăr din oraș, planul lui ar fi reușit cu siguranță. Alina era doar o femeie obișnuită, care, după cum se știe, iubește cu urechile și trebuie doar să-i spui tot felul de lucruri frumoase pentru a o face să se topească și să-l asculte. Dar Arcadie a apărut la momentul nepotrivit. Nu te va mai deranja, a declarat cu încredere jurnalistul, așezându-se în mașină, unde o aștepta Alina. Dar în locul tău, Oleg, aș lua neapărat o vacanță. Știi, doar așa, pentru orice eventualitate. Pentru că din supărare, acest porc ar putea să-și piardă mințile. A trebuit ca Alina să fie de acord cu Arcadie, iar Oleg să se împace cu gândul că nu va putea participa la unele evenimente. Nu te îngrijora, băiete, ai tot timpul din lume, a șoptit conspirativ jurnalistul, când a avut o clipă să vorbească cu Oleg în privat. Dar, dacă nu mă înșel, în curând vei putea participa la un alt eveniment, de asemenea foarte interesant. Intenționez să o cer pe mama ta de soție și sper că nu mă va refuza. Ce zici de a fi nașul la nunta noastră? La stațiune, Arcadie i-a oferit Alinei un inel și a cerut-o să-i fie soție. Oleg l-a susținut cu căldură pe viitorul său tată vitreg și i-a spus mamei că este complet sigur că tocmai Arcadie o va face fericită. Ei bine, dacă insiști foarte mult, a zâmbit în răspuns femeia. După întoarcerea de la stațiune, Alina a întrerupt orice comunicare cu surorile ei și a început să trăiască o viață fericită și împlinită împreună cu soțul și fiul ei. Când o întrebau despre ce planuri ambițioase îi trec prin minte femeii de afaceri, ea răspundea întotdeauna: cum putem ști despre planurile de mâine? Cel mai important este că acum sunt fericită, chiar dacă toți mă consideră prost și lipsită de viziune. Pot fi sigură de un singur lucru: mâine voi fi mai fericită decât astăzi.